suntem la stânura, domnul Damian, prietenul nostru, cu cea mai bună brânză, să zic așa. Cele mai frumoase oi. Frumoase sunt peste tot. Așa e. Dacă le întreții. Damian este un domn deosebit, să zic așa, inimos. Să ne dea Dumnezeu multă sănătate la toți. Nu toată lumea. La toată lumea. Un bun gospodar. Cum a fost anul 2024 pentru dumneavoastră? Bă, afară cu seceta. Cu seceta a fost foarte rău. Foarte rău, dar oile s-au potrivit așa cum. Am mai, cum să zic, și cu apa și cu... ne-am descurcat cum am putut. Păgubos. O parte păgubos, pe o parte bun, dar ce să mai la de... Că, na, asta a fost problemă și când a fost apă, când a... Dar ne-am ameliorat așa cum a trebuit. V-ați adaptat. Da, da, am avut niște bazine, niște... Oh! Fetele, bă! Cu animalele sălbatice ați mai Am dus-o și cu ele probleme, da, cred că s-a dus la vreo 90 oi și după asta. Cu lupii sau? Cu lupi, da, cu lupi, aici nu e urs. Puteți să ne povestiți? Păi ce să, că să ai oaia când te mai ciupea, că erau zarzăne de astea alea dracuși, mere pădurețe și să băga oaia acolo o găsai. Deci ați avut 90 de oi? 90. A, 90, am văzut că 90. O pagubă, da. 90 oi ați avut. Da. Pe 2024. Da, s-a dus. Apoi, în primăvară cu miei, cu ce să mai... Acum, mă gând, nu știu, e ceva suspect așa că de bolonezele nu prea ne-a mai atacat. Dar cât eram noi de vigilenți, oile plecau după fructe, adică plecau, că împânza, știi, oile se ripezau și într-o parte și în alta. Ne ciupea, ce să mai la deal la bani, ne ciupeau, ne-am mai găsit, va mâncate, va rupte, va, ce să mai. Vin lupii și în funcție de anotimp sau? Mă, dracu știe că în funcție de anotimp, e în funcție de că, bă, când venea. Deci câini, dacă trecea la o săptămână, două, câinii tot îi mința. Îi mința pe câini, eu cum la trăbă ăștia, bă. Ce să mai... Ne lua, când ne lua, ce să... N-aveai ce răbăi face. Povestiți-ne câteva întâmplări cu lupul. Păi ce să vă mai povestesc, mă, oamenilor? Când o lua, aveți voi că se băgau, aia era cum se băgau până desea, după zarzene, după mere, după una alta și o că s-a rupt. S-a rupt. Când a fost ultima oară lupul la noastră? Bă, i-a dat un țap, aveam la o fată pe câteva capre. Cu un dracu, copilul a băgat să-mi va, tati, nu mai e țap. Bă, filor al dracu, cum să nu fii? Vezi, bă, că e acolo. Acolo, bă, așa nu mai fost, că tot el mânca pe acolo. Caprele mei rămâneau la rud, la frunză, știi? Mai în urmă, cum a pișcat, că ne-a luat țapul, ce să mai am găs mâncat. Altceva ce să... De atunci nu prea am mai avut probleme. Acum să vedem când le-am înnumărat, acolo mai fi toate. Anul trecut știu că am venit noi odată și... Da, atunci, da, ne-a luat mielul de față cu noi. De față, dacă era linie dreaptă, atunci... Uite că vezi ele, uite cum vin de la vale acolo. Uite, dracu, oaie unde se băgă. Tot așa. O putea prinde. Da, ne-a luat mielul. Atunci, dacă era pe linie dreaptă, îl vedeați. Prindeam, da. Sunt mari lupi aici? Mă, nu-s prea... E al dracu de lup, că e mai mare cu un câine nou. Da. Are vigilență în el și are o cum să zic eu... Dexteritate. Dexteritate de... Bă, cum face, cum trece, că dacă el stă de tine și tu ești așezat cu oile, tot te rade. Deci tot nu scap. Probleme mereu aici. Mă, de vreo 3 ani încoace tot, în vreo 5 ani n-am avut treabă. S-au mulțit acum.
s-au mulțit, nu știu cum să mai zic, că când vine, când ne lasă, când vine, când ne lasă. Mai ales problema am fătat-o oilor acolo. Atunci e pro. Acum sunt toate grămadă, sunt câinii pe lângă ele, n-ai treabă. Ei, atunci am fătat-o oilor, atunci trebuie să le mai rup, să mai lași unele mai așa, unele mai așa. Și atunci iar te ciupe tare la mine. Mă gândesc că nu or mai fi o viață când stau așa, într-un fel, dar... Aveți câini buni. Bă, bun sunt, dar la fătat atunci aveți nu mai poate face față, că ai dracu câini se ia unii după unele, unii după altele și mai rămâne Cum atacă lupul? Cum vin? Sunt mai mulți, nu? Bă, și ei nu vin toți odată, vine numai unul și te ciupe, vine unul, se schimbă. Nu te, cum să zic, nu te ia toți odată. A prins, când te prinde, nu te iartă. Când s-a ripesc, când a fixat ochii și tu nu ești atent, te-a și luat. Nu mai poți scăpa. Mai ales din el niciodată. El nu-l scap, n-ai cum. Numai să-i scape din gură. Am pățit o dată de mea, a sărit peste plasă și a scăpat mielul și am găsit pe miel mort. Bă, ce dracu e cu ăsta? Mielul nu părea să fie bolnav, nu. Atunci când i-am luat pielea la miel, era mărișor. L-a prins odată l-a prins de mijloc, a fost gata. A avut legătură cu gura încleștată? Nu, că l-a prins, dar i-a scăpat. I-a scăpat, că era și la deal și a fost gardul. Vezi că el când a sărit, Doamne, a sărit și câinică. Și atunci i-a scăpat, l-am găsit jos. Oaia era lângă el, a venit copilul, face, bă, uite tate, un miel mort cu lea. Oaia era după el. N-a apucat să-l prinde el bine, că dacă îl prindea bine nu mai scăpa. Au o mușcătură foarte puternică. Da, nu ai cum să scapi. Dar vezi, mai e cât o șansă câteodată de, cum să zic, poate din repezală, poate din așa, de mai poate să da, îi scapă el. Cred că a sărit și câinii atunci, că n-am fost nicio, te mai lua dracu și somnul, câinii mai erau pe la altele, știi? La el atunci chiar m-am mirat și eu cum de a scăpa mielul ăla. Dar ce să mai, mielul n-a mai avut șanse, că s-a dus. Da. Deci sunt mai agresivi ca în alți ani. Bă, agresiv sunt, că vezi care au ui mai puținele. Dacă stau mai așa, uite, astea cum sunt întinsă picea iară, poți să ai cât o surpriză. Dar la oaie o duce mai greu. Oaia nu... Oaia să cam bagă cu ea în doli, la mărăcini, la elea, nu ți-o ia aici în câmp liber. Dacă nu sunt singure, dacă ești cu ele, dă-o dracu că o vezi. Cum sunt astea aceia, dar... Uite cum sunt ele pe acolo pe deal, nu prea e în regulă situația, că s-o trage acolo, o omoară și o lasă. Am pățit și treaba asta, uite cu alea în vale. În vale tot așa, eram cu un cioban, el era pătit la vale cu unele, eu pătit la deal cu altele. Și ale mele când au trecut de aici, tot așa, mere, era toamna. Mere astea pădureță și cu toate prostiile astea. Eu când am dat repede să ies pătit la vale, să le sucesc pe ale mele înapoi, am găsit oaia ruptă la gât, nu era lup, nu era câine, nu era nimic. Ioane, m-a și speriat. Ce bă acolo? De unde? Oaia era ruptă la gât, era atunci, am dat burta afară, am dus-o cu alea în hodaie. Ce să, oile... Dar cum? Al dracu, cred că m-a simțit și pe mine și pe el, i-a rupt gâtul și a lăsat-o. După aia se întoarce și o mâncă. Deci dacă e, cum să zic, dacă e încotețit, el are o fire așa de tot să te fure. Deci tot să te fure. El atunci a fost încotețit, că vezi, m-a auzit pe mine din deal, eu l-am auzit pe la în Valeș.
câinii și câinii dracu să ia de câini, că am găsit oaia eu, am găsit-o. Era ruptă în potecă. Numai la gât. Le-am mai întors și ăla, le-am mai întors și eu, le-am îngrămădit o țără și pe ale mele și pe ale lui. Dă-i burtă afară și două, că ce să mai stai atunci să iei pielea, să... Pă, dracu, să... Până la urmă și așa, cred că și pe aia tot câinii a mâncat-o, că... Eram năcăjiți rău. Tot așa, era... Personal era cam puțin, oii erau cam multe. Ăla în Caira, când i-am văzut, unde dracu, măi, Ioane, tu nu vă... Ce să mai... Când a văzut de Ioana muță de tot. Cum, mă, dracu? Păi ce o găsi, uite. Ați dat nas în nas cu lupul, să Nas. zic, așa în cariera noastră? Băi, nas în nas am dat atunci, că ți-am mai povestit. Mă uitam tot așa, coborau oile la vale, așa, și m-am dus la un lac acolo, că... Am văzut că ța, dracu, că cam... Dă din nas, dacă ți-au luat-o invers. Și am pomenit cu oaie, venea așa, venea cu lupul. Atunci n-avea nici bâtă în mână. M-am luat eu un surcelăraj. A zis că se bate berbecii încolo pe niște tufane, așa. Dă-i dracu, uite, bă. A venit lupul cu oaia la 2 metri, așa, în fața mea. Când a zbirat toată, bine că n-a apucat să o... Am mai trăit oaia mult și bine pe 2 ani. Oaia a luat-o la dia, lupul a luat-o la vale. M-am uitat atunci l-am privit atunci, cred că pe vreo 50 de metri, că mi-a fost în față, știi? Era mare? Mare, bă. Mare al dracu, luat în șale să săltează părul. Avea niște șale de... Cam la câte kilograme, așa, să estimăm? Măi, kilograme nu l-am cântărit, dar se ducea, cred că la vreo 60-80, poate și mai bine, dar fain. Era fain așa. Ce culoare avea? Cum are lupii de ăștia, ca frunza. Lupul se schimbă după frunză. Deci după frunză se schimbă lupul. Ce se era că 2 cățele am avut. A dat când am dat gură, una era chiar în curul lui, dar ce să ție lupul, că țaua era mai măruntă, dar n-avea cum să-l prindă, că avea o fugă în el de să fie al dracu. M-am uitat așa pe un loc, până a trecut o dungă, așa m-am uitat la el, ce ai, mă, frate. Bă, da-l dracu, eu acolea, mă, și el... Uite cum ar fi oile, el erau niște tufani, niște de aia, dracuși. Veni cu oaia, m-am zis, uite, pe aia, dracu, să bate berbecii, că să mărleau și oile. Și am mai pățit toată la gura voi. Eram tot așa și atunci a fusese o secetă. Avea pe 350 de... Le mai mulgeam, era prin septembrie, până la începutul septembrie. Și aveam și berbeci, lăsasem unul în deal, câinii i-am luat la... I-am luat ca să rămâie aceea. Ne-am dus acolo cu căruța, cu bagaj, ce dracu mai aveam noi. Așa, și am prins în minte, era 11, mă, când mă închidea asta la magazin, bani, luat un bidon de noroc, pus pe căruța acolo, hai să mergem. Ăsta, bă, unul fă focul, aveam pe unul Naia, un văr de-al meu, m-a venit și ăla. Și zice, bă, ce dracu mi se cam pare mie să saltasă focul, uite, cam așa. Unul făcea focul, eu pe la căruță desfac cai, uite cum ar fi ăștia. Ce bă, e ceva negru, aleargă pe un oi. Taci bă din gură, că oile se mârlesc. Bă, n-am mai durat mult, ce să am băut cu o gură de bere, eu știu, ca vreo 10 minute așa. Mă auzi de cățala trând. Ăsta zice, bă, e ceva negru, aleargă pe un oi. Era că nu era 350 de lei, cum nu erau. Nu erau multe. Era sub o pădure așa, face, bă, aleargă ceva negru, taci bă din gură că oile se mârlesc. Mai aleargă berbeci, măi. Bă, frate, eu mă drigălim pe la căruță pe acolo să dau cojoace, ce dracu aveam cu ăștia, nu... Na, ce bagaj aveam pe acolo, mâncare. Unul a făcut focul, atâta să săltasă flacără, am auzit o căța din fundul puiei de acolo. I-am zis lui ăla, uite, poate să-și spuie, bă, ăsta e lup și ne-a și luat. Așa a fost. Măi, la vale, bă, s-a dus al dracu, vezi dacă nu l-a deranjat nimeni. Atâta tupeu a avut pe el de... Ce să mai ne-a spart oaia lângă noi? Îi mâncase pieptul. Deci îi mâncase pieptul lângă noi acolo la vale. Când a venit cățaua, era niște urzici. Sărea
Am sărit și eu repede de acolo, că nu era departe. Ho, dă-i, ce dracu, că încolo, atunci chiar a rămas, ia uite, bal, dracu, ăla a zis face, bă, nu știu, bă, mi se pare ceva negru, alergă pe un că oile erau așa. Și eu era cum ar fi aici, oile erau cam în stilul ăsta. Când ăla stătea pe burtă, tot așa pe cojoc, că era așa la al dracu. Ce bă, e ceva, nu, te bă, că nu e nimic, eram cum suntem noi aici. Atunci era nea. Măi, la vale așa, la vă, mă, să nu exagerez, că al dracu dacă nu-l măsor cu pasul. Până în 50 de metri. Dar era un scapat așa. Și un teren lin, tot așa. Niște urze și agolea, al dracu, am mâncat la ea ferara, al dracu, până... Dacă nu sunt țacățau aia, noi habar n-aveam. Noi habar n-aveam, stăteam, că luasem un bidon de bere, până da jos din căruță, până desface cai, până... Ia uite, bă, frate. Era negru lupul? Dracu la vâst. Era întuneric, era noaptea pe la 11, așa. E hoț lupul. Lupul e foarte hoț, foarte, Și nu-l vezi, ce să mai, cum sunt oile astea, nu prea ai cum, el stă și te pândește. Zile întregi, nu? Nu că chiar zile întregi, dar dacă stă după tine toată ziua, n-are cum să te lase. Dacă, mai ales cum îi fentează pe câini, și îi fentează și pe câini, îi fentează într-un fel că dacă a prins urma, el a venit dici și câinii a luat urma invers, el își face meseria dincolo. Mă înțelegi? Câinii până se aduce, până se întoarce, atunci te și ia. Că câinii oia încolo, oile oia invers, câinii poate să ia urma invers. Totdeauna le face o șmecherie la câini de atâta îi împlimbă până el se duce, chiar dacă se duce, dacă a luat-o invers, până vine oile sunt pe acolo, cum sunt pici, dacă câinii a luat-o încolo și când a intrat oile pe tufele, să el tot te rade, că n-ai cum să scapi. Și aia, tot, și când vin grupați, și când vine unul, dacă stă de tine, te face. Nu prea scapi așa ușor. Cum atacă? Dimineața, seara? Păi ne-am mers și el. Veneam cu în vale, el a pornit sterpele și au picea. Chiar aici, uite, la salcea. Și odată aici. Păi, eu ieșeam cu căruța. Mă, și-al dracu, cum a făcut că până a ieșit eu, atunci nici nu l-am văzut. Câinii s-a dus, l-am auzit pe ăsta, lupul, el când a dat cu alea un țeperic al dracu, el stătea acolo pitul al dracu, pitit. Și aici, uite aici, la puțul ăsta, uite aici. Când i-a apărut oile în față, poate să-și spune, uite aici. El tot așa le lua de la spate, că le puneam boabe la ele, la fătate și la ele așa. După ce le dădeam la sterpe, le mișca picea. Uite goleam țeperigul ăla, e un țeperig aici. Uite pe șesul ăla acolo. Dacă el nu era să fie cu mai puține și mai aproape, îl ciupea și atunci. Du-te dici la El când l-a văzut, când l-a văzut pe el, știi că e aproape cu oile. Când l-a văzut, ce lup. A sărit, s-a dus și câinii, dar câinii tot așa erau mai în spate. Oile când a prins fruntea, direct pe el. Dar a fost el aproape. Dacă nu era aproape, până venea neamenci, el îl făcea și atunci. A fost el, ce dragoi, bă, am sunat eu de la lupul, bă, înaintea oilor, bă, frara, al dracu, ne-am... A dus câine, a dus pe aceea, la deal cu el, s-a dus. L-a gorit atunci, dacă nu era el să, vezi, el, oile când au prins aici, e un țeperic aceea. Când a prins aici, el al dracu stătea pitulat acolo, le aștepta. Ce să mai... a dus dracu, holupul. Și oile cred că la sămță s-a cam proptit tot țâr. Vezi, au fost puținele și atunci dacă era cârmarea, vezi de treabă cu... Cea mai mare pagubă, să zic așa, făcută într-o noapte de lup? Mă, ne-a luat vreo 5 adică ne-a luat. Veneam odată, am fost după cai, nici cai ăștia de acum nu stăteau, plecau. Și
M-am dus după cai, era și o ploaie urâtă, am venit sara, năcăjit, ne-am băgat, nu aveam atunci, n-aveam greață, din prea era, le cam țineam oile cam așa, știi, libere. Și niște câini de-au plecat la cățălărie și a mai rămas o cățăleandră și unul legat. Al lui băiatul ăla de-l văzură în vale, un câine bun. Ăla l-aveam legat. Mușca pe unul de la sterpe. Ce dracu avea și cu ăla. Frate, bă, câine la tramvă pe la 12, toamna, ziua, noaptea e mare. Ce să... A trecut cățălandra pe la 200. Noi dormeam în stână și oile așa erau agi în deal. Mai la vală. Ia stai, mă, ia vezi, bă, ce... Dormeam în stână, când aveam greață. Când... Ia stai, mă, vezi ce dracu e pe acolo, mă, bă. Tot latră. Bă, când s-a dus, o 4 erau moarte. 4. 4 și una ruptă la gât. Am tăiat-o și pe aia. Problema a fost că oile, norocul că a fost cârtuite oile așa într-un fel și s-a tot dat roată, nu s-a rupt. Deci nu s-au mișcat din erau oile, dar nu puteai să intri între ele. A zis ăla, soi bă, ce dreau? Când golo, noaptea, dă-le, hai de lume. Scoteam ei, uite așa. Din ele. Da. Deci au un tupeu fantastic, vin și la... Da, mă, da, mai ales, cum să, dacă apucă de să răznesc ele într-un fel, te-ai nenorocit. Atunci noi am avut noroc cu el, mânca din margine. Da. El mânca din margine, știi? Era, două le băga să-al dracu, erau niște tufe pe acolea mai desea de mărăcină, uite cum ar fi ele pe colea și le băga să băga, acolea erau oile. Pe al dracu nu se mulțumea, bă, cu una firară al dracu. Atunci a fost 2. Una săracă am mai ținut-o până a doua zi. Ce să i-a răsuflat bici pe perigat. Ele 4 le-am făcut, ce dracu le-am făcut în țara aia, dă-i, Doamne. Nu erau mâncate, nu m-a rupt așa. Rupte așa, că... Și după aia le-am băgat, că aveam și o târlă, le-am băgat noaptea în târlă acolo. Și dă-i tragele și pelea de acolo. Mamă, Dumnezeule, ce-am mai pățit. Bă, și ploua, mă, de nu-ți vedeai mâinile. Ploua de nu-ți vedeai... Ploaie măruntă de asta de toamnă, n-am... Grea, viață grea. E grea. Oricum și așa ăsta, nu mâncă măceșe, de-l dracu, o carne trebuie să mânce. Ascultă-mă, de-aia trebuie să mâncă măceșe sau pe dracu, tot carne mâncă. N-ai văzut. Știu că ați avut problemă odată cu lupul și l-a atacat și la calul. Da, băi, i-a luat, bă, cai pe mânși. Odată mi l-a luat de la... Veneam în Comanca, mi l-a luat de lângă strungă. Cu dracu, știi, tot așa a făcut o fentă. A luat mânzul. Mânzul era fătat de vreo câteva zile și țineam ea pe legată pe lângă târlă, că, vezi, Doamne, tot așa era rău de luptă. Erați în transhumanță, nu? Nu în transhumanță, ne duceam cu ele acolo, le țineam acolo pe timp de vară. I l-a luat dracu de lângă strungă, unde mulgeam oile. Mai era priponul cât ajungea, că era turnă pe acolo, era primăvara. L-ați văzut? Ce să vezi? Noroc că a neghezat iapa și atunci ne-am dat seama că ăla hupă dincolo, a face tădincul atunci. Bă, mânzul, așa a fost. L-a luat. A luat. Ne-am dus noi pe acolo la vale, l-am scăpat, dar ce să mai mânzul, era spart ca al dracu. Dacă, cum să zic, dacă nu, chiar nu poate, chiar dacă îl prinde de gât, dar el a tendința după ce le ia de gât să trage și la burtă dacă vede că nu... Să mănânce ceva de acolo. Trage, dacă e de burtă, știi că nu mai scapă. Și de la gât. Dar dacă e animalul mai așa, dacă e și încotețit, acață de burtă. Doar să rupă. Mai ales dacă e la fugă. Că ea la fugă, vac, și dacă l-a agățat de burtă, i-a spart burta, salut. El tot trebuie să pice undeva. Deci și la căprioare, și la ciute, și la... Mai ales astea căprioarele și astea sunt proaste. Astea le prinde iarna. Iarna unde e pârâu înghețat,
Deci ele au o tendință să ducă pe gheața aia, ce dracu, și la apă. Deci și vara mai scapă, dar iarna, ea când a patinat cu piciorul și ea se duce dracu, se duce pe acolo și el a sărit direct pe ea. Deci are o tendință de... Că de asta am tras o concluzie. Bă, dă-le dracu, dar chiar proaste sunt și astea. Că vezi, el o dă dicolea și o bagă la pârâu. Când e ger, pe gheață o prinde el mai simplu. Poate să spui... Eu auzam de ăștia mai bătrâni, bă, al dracu, când urcam cu taful la deal, că erau oameni de ăștia, lucra la pădure, știi, pe văi, pe... Și, na, iarna, să mai duceau eu și în coastă când era zăpadă, că bă, că s-am cutunci. Și am ajuns eu la concluzia în care că tot așa se duc la... Ea se duce tot la apă. Tot la apă se duce, tot la păraie. Atunci o prinde foarte simplu. Nu trebuie să alerge mult. Și în zăpadă o prinde, că ea are unghiile ascuțite, el are labele mai late și îl ține. Dar ea se duce ca țărușul. Se duce jos. Și atunci le atacă. Acum, eu cred că părerea mea, nu știu, că mâncare e dracu în păduri. Animalele astea sălbatice, mai ales ciute și căprioare, deci ciute, de nu s-auza, să mai la deal o țină în șuta, când auzam de o ciută sau de un cerb carpatin pe aproape către sat, era eveniment. Acum, într-o dimineață, veneam la deal cu căruța și am văzut un cerb în spate la o casă, la o bătă. Păi era lângă casă, bă, al dracu, zicea că e legat acolo. Nu, s-au muțit, e bine. Vin, nu știu, ori că trag și la mâncare, deci s-au obișnuit. Aici vede copiii când vine de la școală, când vine să ia, că ia pe ăștia mai din sus, știi, pe unde venim noi. Și face cu mașina aia de transport copii. Vede ciutele ca vacile până în grădinile oamenilor, care nu se pomenea, nu s-a pomenit. Nu mai sunt nici oameni așa mulți, să zic. Bă, că e populația aceea. Dar n-au mă frică, n-au că eu treceam cu căruța și mă uitam la cerb. Acolo, în Comanca, să zic, a fost rău de lup? Rău. Aoleu, ne puteți povesti câteva întâmplări de acolo? Acolo, într-o vară, în 97. Păi ne-am mâncat 27 de ui, bă. Toată vara ne-am mâncat și câini. Povestiți-mi, foile și pe ele. Păi ce să... Câine săracul se ducea după lup să scape oaia, lăsa oaia lua pe câine. Acolo chiar erau mai mulți, nu era numai unul. Ataca un haită? Da, lăsa oaia lua pe câine și după aia mânca și oaia și câine. Câți atacau, să zic așa? Păi nu se mai duceau vieță câini, nu se mai duceau 20-30 de metri de târlă. Luaseră frică? Luaseră frică, da. Nu se mai duceau. 27 de oi ne-am mâncat atunci. Bine, nu odată, toată vara. Toată vara. Odată am stat fătați o... Aici am mai păzit atât. Am stat fătați o căța. Avea 4 cățăi într-o scorbură. Și capul dracu a luat-o pe înainte, a trecut așa o dungă. Când am ajuns la ele acolo, la capre, ce să capre, n-am mai găsit dracu nimic, cu cățăia ei dracu, să văd eu ce cățăia are cățaua. Capre a trecut, aveam 70-80 până 100 aici. Și nu le țineam cu ele, că n-aveau ce mânca pe poiană. Și au pe pârâu pe acolo, că m-am dus acolo, două le-am găsit sparte, 2 iedere nu le-am mai găsit neam. Și caprele, norocul că s-au întors înapoi la târlă. Că dacă nu scăpau. Nici câini nu prea aveam. Aveam un ăla de cățăluș. Ce să faci tu, cățelul? Că atunci ne-am cantat și noi seama. Adică eu ne-am dat seama, bă, ce dracu, o răcă e capra. M-am dus capra, atunci îi spărsă burta, încolță și la gât o țâră, alta era mai în jos. 2 iedere nu le-am mai găsit, ce să mai, că am ajuns la disperare, deci 97, ce aveam, 14, 97, da, 14, 15, aproape 15 ani, toamnă făceam 15 ani. Și aia am pățit-o și atunci am tras un moment de
De cum până nu, rog că bietele capre s-au întors înapoi. Elea care le-a luat, elea două edițe să minte. Ce unde dracu te mai duci? Nici pe ele-am până nu ne găsam, bea. Le-am auzit o răcăini? Dacă nu le auzeam o răcăini, nu... O răcăia, una nu era moartă. Și o răcăia capră, că de-aia... Ce să ne-am dus la târlă, caprele acolo, unde să mă iei? M-am dus că pe cine mai aveam pe acolo să vie, să... De unde? Găsă caprele de sperietură, a dus dracu în târlă. Era o țăr pe distanță, eu știu. Până într-un kilometru așa. Asta dracu de căței, să mă uit la căța, ce căței a făcut. Și caprele au mai ninde. Când a trecut caprele o dungă cum ar fi cu alea, exact, cam așa era, uite cum ar fi pe acolo. Era un pârâu adânc pe acolo, o răcăia o capră pe acolo. Ce-au, bă, dracu de capră. Deci eu cu ele, vezi, săracele, el când a dat în ele, norocul că n-au luat-o în direcția aia tot, a ele de sperie, tot a dus dracu direct la târlă, că dacă nu se ducea la târlă, vedea ele pe dracu și atunci. Ați avut vreun câine, să zic așa, mâncat în lanț de lup sau În lanț nu, dar pe când am găsit. În vara aia am găsit 4. 4? 4 mâncați așa, Ce al dracu. câini erau? Câini de ăștia, cum sunt ăștia. Carpatini, mioritici, ce? Nu, nici cu orcituri Ce era așa, atunci, ce aveam și noi. Bă, dar al dracu știi cum îl belea? Îl făcea ce că e burduf, îi introducea piele pe cam mânca toată carnea. La câine. La câine, da, aveam un cățel de întors pe dimineața, până la... Bă, ce dracu, bă, frate. Atunci ne-am dat noi seama, uite, bă. Câinii de întors sunt mai simțitori, așa, e? De lup. Da, și vezi, dacă ești mai mic, imediat dacă l-a E prins. Mai El e mai vigilent, o țâră. Și dacă nu mai scapă, n-are cum să scape. Chiar dacă, dar nu... L-ați găsit pe la primul și după aia? Bă, la primul, după aia 1, după aia 2, după aia nu mai pleca câini de lângă târlă atunci. Vara aia, în 97. Nu mai pleca De frică. de frică, da. Dar ați văzut mulți lupi atunci? Adică i-ați văzut personal? Păi vedeai că, de exemplu, dacă trebuia să stai numai, cum să zic, numai pe margine, așa trebuia să fii. Numai pe margine. Câinii prinseseră, ăia de-ai mai aveam, prinseseră săracii că îi sâmța. Deci aveam, nu știu ce dracu atunci, bă, câinii ăia de ereau îi sâmța, dar nu mai avea putere. Prinseseră frică. Îi sâmța câine, auzeai câine, trân, trebuia să-i dai gură. Ai gură și te duceai, adică te duceai că nu puteai să lași nici oile. Le cala, vezi până... Ce să mai dracu, câine care era mai tare, să băga la ei. Ăla nu era unul, că nu vezi noaptea ce dracu să vezi, că erau și atunci la anterne, da. Noi aveam oile atunci că le țineam în țarc, în sara aveam târlă, că de frica lupilor, nu puteai să le lași așa aiurea. Nu puteai să le lași aiurea neînchise, știi, că dacă am văzut că ne mâncă câinii și la oi, cum le porneai, trebuia să fii tot pe... Și acolo, în comanca aia era tot așa, trebuia să fii tot pe din jos, că la deal nu se ducea cu ea, că era tot așa un scap, dar trebuia să fii tot pe din la vale. Să stai numai pe partea de la vale, ții, bine că trebuia să te uiți și în spate și în față, nu... Aveam și atunci, erau o 500. Și am pățit-o. Atunci am pățit-o iară groaznică. Și atunci aveam oile oamenilor. 27 de oi. Care om era bun, te mai încăduia, da. Care era, zicea că le-am tăiat noi. Și cu calul, să zic așa, cu ăsta cum s-a întâmplat de la... Ăsta i-am dat la munte și când s-a dus fratele meu să ia, l-a găsit rupt. Am găsit rupt. Am vrut, mă gândeam, l-am lăsat așa, știi, că ce să-i fac la bietul mâns, că... Na, era rupt de lup, ce să, dar nu consumam noi carne de cal sau... L-am lăsat așa, i-am dat și eu cu spray, cu... Ați făcut bine. Era rupt rău. L-am lăsat așa, deși a revenit, dar el calul a stagnat într-un fel.
Și l-aveți și acum. Faceți treaba cu el, nu? Da, e și atunci, e câțiva ani buni. Și cum s-a întâmplat cu el? Unde l-a ciupit? Pulpă. Dar unde? Cum? Păi la munte, i-am dat munte. cai, îi lăsam la munte, așa cum stau ăștia aici. Uite cum stau ăștia, cine dracu să mă-i ție cai în priconi. Da. Și Și au tăbărât pe el. da, păi cât am mâncat, poate. Și am coborât la vale, eram bagit într-un munte, pe în folea. Eram cu unul, aveam niște cai pe acolo, erau mai mulți. Bă, cum dracu a răznit un cârlan. Bine, n-am fost acolo. Bă, așa l-a băgat din drum, așa pe, tot așa pe păreiaș, așa, cred că s-a mai și srupat să-l... Când tot așa cu câini, o dat câini acolo în vale, când acolo cârlanul deja era mâncat de jumate. Da. Tot așa, de urs, de lup. Că nu... El când atacă, ce să măi. Nu șade, mai ales șoțări de neatenție, poate și... Ce să... Odată... Eram tot așa, eram cu unii și... Veni niște câini buni atunci. Și... Veni cu oile... Câinii mi-a dat un cor de capră. Bă, ia uite-te, mă, dracu, până... Bă, de la mine nu e de la dracu, ia uite-te că... Ce bă, de la mine două nu sunt. Cum l-a șutit și pe ăla ce-a făcut-o, fi rămas caprele mai în urmă, măi. L-a ciupit și atunci, două odată. Dar noroc că am dat eu de un corn. Când am trecut cu oile, știi, am trecut, cred că cam a doua zi. Păi ia te uite, mă, până capre, mă, că eu ieri n-am fost pe acolo, e cornul proaspăt. Era timp de vară, știi, să sămța. Ce să... Bă, două nu sunt. Aoleu, ce probleme am mai avut, că și alea caprele nu erau de ale lui. Erau particulare, avea și el în pază. Mă, Câți câini aveți acum? câini sunt destui de dracu, da. Uite că cum sunt ăia puși bine pe acolo, ăia puși bine, dacă cumva de să... Dar oricum, o zonă tot e fără. Da. Și am văzut acolo, că e pericol acolo un pic, da, și că e pare cealaltă. I-a spus bine că îi așteaptă, că știe că o ia oile bici. O zonă tot e fără de... fără de câini. Anul trecut, cam câte, să zic așa, pierderi de mie ați avut? Parcă 50 au fost? Acum 2 ani. Acum 2 ani. Băi, n-auzi, cred că s-a dus la fie al dracu la vot. Păi de lume, Dumnezeule, nu mai prindeai cu pusul și lupul cu luat. Că bă, să fie al dracu, dacă nu... Până la urmă răcăi și sus saivan, aveam la frate meu acolo un saivan. Bun, era închis, mă, cu blană de fang, mă, dă-l dracu blană, deci n-a avut probleme ăla atâția ani cât a avut el, ui, câțiva ani buni. Arcăi pe sus saivan, mă, al dracu și... Bă, și era că trecuse stratul de bălegar, atât a răcăit, de a scos oaia pe acolo, oaia și un miel. Bine că n-am luat mai multe, că erau vreo 74 sau 84, nu știu câte dracu erau. Atât a răcăit. Vezi, n-am mai lăsat nici câini, nici niște cățălandri, am avut o căța, am fi frate meu băta în pământ. O bâtă, da, bă, cățau aici, am fi bâta, că era un loc moale, acolo lângă Saiva. Biata căța a tras de-a, nu ca a jumuli bâta, a rupt-o. Cum vezi când s-a plecat ea bâta, bă, a scăpat lanțul după ea. Deci să-l am fi bâta. A doua seară mi-a sunat copilul dimineața. Ce, tati a intrat lupii în Saiva. Cum dracu? M-am gândit eu, cum dracu să intre până Saiva, frara ăla? Bă, că sunt toate moarte sau cum e? Nu e, a luat o oaie neagră și un miel. În fine. Îl trimit pe fratele meu a doua seară. Ia du-te, bă, tu te culcă cu copilul, că n-am putut să mă duc în ziua aia să le iau. Că aveam picea multe. Și fratele meu, bă, te duci tu și dorm cu copilul acolo, că mi le mâncă dracu în noaptea asta. El s-a învățat să Să vină acolo. Da,
Când a început câinii să latre, când la mine săle cu o lanternă, uite, așa veneau lupii, ca boi. Doi vene. Săle, uite, lupi. Ăsta că copilul. Păi nu spus ăi, mă, ce naibii, mă. Și a doua zi le-am luat, dracu, în coace, da, și pe aici ne-am luat. N-auzi, mă, nu scăpai, mă. Și asta primăvară, ne-a luat și asta primăvară, vă câțiva buni. Păi odată, după ce ați trecut dumneavoastră atunci, era un miel mare, adică mielul, că erau, mă le mai dădeam boabe, era cam până la începutul aprilie. Și a spus la femeie, dă-le tu peste la dial zburatele. Dă-le și să iesă în sus cu ele până le puneam eu, că ea nu le putea pune când trebuia să sal la sașță. Și au luat oile, am plecat pe ginculu. N-am băgat de seamă nimic. Bă, o oaie brează, toți biera sară. Bă, oaie. Eu am văzut și pe câmp, dracu, că liniște. Când am mers seara, prinde copilul oaia, tati, asta nu mai are miel. Bă, și am văzut că când a ieșit oile în sus pe aceea, mi s-a părut așa ceva suspect. Deci oaia era cam cărnică. Cum l-a luat, că din ei mai mare a luat miel atunci, aia, l-a găsit copilul mâncat. Eu, vezi, dacă am trecut cu oile în partea asta, o luat-o cu el încolo. N-am simțit nimic. Mă rog, cu bieta oaie că a zbierat. Atunci i-am pus. I-am pus altul, mai. Nu am băgat la musa Da, era târziu. Ce? Bucurie mare. Acum să zicem că ne-am mai lăsat. Dracu știi ce-o fi făcut. Ne-am mai lăsat o țără. Ia te uite, bă, Adriene, la bucala aia, măi, aveți ce dracu mai are la picioș aia. Nu, să dea Dumnezeu să fie bine, să nu mai aveți parte de lupi. Da, singura problemă asta e. Să nu mai ai, că dacă n-ai partele, le lăsam, mă, singură, n-aveam treabă. Uite, mă, stau, este rău. N-aveai treabă de... Dacă nu era problemă de lupa aia, a fost mână de om. Aveam o 300 de oi, aveam multe și atunci. Și aveam... Mai făta cât o capră, că capre deja nu prea aveam multe, 7-80 și care făta nu țineam iedul închis pe acolo. Mai țineam eu câteva zile deja, păi caprele erau... Ținea de ei, că nu era, mă, dracu știe, nu era vulp, nu era... Aveam la unul tot așa o iadă, avea o capră făcut o iadă albă. Și oile... Cred că trece cineva pe plac. Da, vezi în partea aceea, uite cu astea, să nu vină pe acolo prin tufe. Nu, bine. S-a pus să băgățaua aia, mă, ferea dracu. De ăla, auzi!